Fiind a doua oară pentru un eveniment la Chișinău, am fost acum câteva luni și mi s-a părut interesant rapiditatea cu care piața din Moldova, piața de real estate, evoluează. Probabil project management în România și în țările din jur e văzut mai mult ca un standard și o obișnuință, doar că în momentul de față, cu cerințele ESG, care indiferent că faci parte din Uniunea Europeană sau nu, acele cerințe cer o clădire durabilă, care să reziste în timp, să fie sigură și atunci cumva project management, design, cost management, implică dedicarea companiilor care fac servicii de genul să livreze proiecte durabile, proiecte sustenabile, sigure. Și atunci, da, mulți, probabil investitori din piața din Moldova o să vadă cumva un cost suplimentar, doar că sperăm să înțeleagă și beneficiile aduse atunci când un project management își dedică timpul să implementeze sisteme de siguranță, sisteme de energie, sisteme care fac clădirea pe un termen cât mai lung să fie durabilă, iar ce e cel mai important e ca acea clădire să poată fi transformată într-un timp cât mai scurt la cerințele pieței, pentru că până la urmă sunt investitori sau chiriași care mereu vor să fie cât mai rapizi în momentul în care trendul se schimbă pe piață. O întrebare bună. Cred că la unul din paneluri s-a specificat mai devreme de cerințele pe piața de birouri în Moldova, la fel și pe hoteluri, mai ales că în ziua de azi și hotelurile trebuie să fie un mixed use, birourile la fel. Consider că totuși, probabil în Moldova o să fie cumva o cerere mai mare comparativ cu România. Din experiența care o am participând la diverse conferințe, momentan piața birourilor din România stagnează un pic la cerere, dar multe clădiri vor fi transformate în mixed use și atunci cumva se combină și hoteluri, apar hoteluri, birouri și cred că da, cumva putem să aducem la reutilizare piața birourilor care sunt în stagnare. În momentul de față, consider că România, evident, e mult mai avansată la stadiul proiecte imobiliare, real estate, rezidențiale, industriale, hotelier și așa mai departe, dar sunt proiecte foarte mari și atunci cumva avem foarte mari hub-uri logistice, parcuri industriale și atunci cumva cred că ideea asta să ajungă și în Moldova atrage. Sunt multe clădiri vechi care pot fi readuse la viață și atunci există potențial și ca investiție și ca profit. Serviciile de project management, cost design project management, cred că o să fie implementat cu ușurință și în Moldova ca să confere o investiție durabilă și să facă cumva trecerea client-chiriaș pe un termen cât mai lung, cât mai sustenabilă și cu un viitor cât mai comercial, care să acopere cam tot.